skip town, see my wrist drown. Everybody wanna fuck with me for benefits now. Man, I wish my niggas really could've seen me lit now. Sit down, maybe roll up, blow a spiff down. Time go by, niggas change so much. Why the fuck these niggas looking at my chain so much? They just mad cause I departed from the game so much. One force move and again gon' bust. Cartier glasses 2020 got a clear view. You and me and I don't fear you. Act up, we gon' mask up, boy, I dare you. Bro, they catch your body, I'ma leave you in the rear view. Could've did it to me, little nigga, you was scared to. You a bluff and you not who you appear to. You be starstruck if you see a nigga near you. And your bitch wanna fuck, I don't care to. Careful, if I say links, plans cancel. I can have your shorty in my bed doing dance moves. Fuck that, let's get right back to the real shit. And the feel shit, niggas really used to drill shit. Mama stressed out, whole lot she gotta deal with. Swear every Boom boom pow. smoking on drugs, it's just too much to deal with. SB strapped up in the field with it. Four niggas, I don't trust From boss chickens and you tell you. Timrave Matrix Tributix Segundo. Dos live și peste 2 săptămâni mi-au găsit. Bravo, bravo, bravo. Tot așa. Four niggas, I don't trust niggas. If you boss chickens and you tell you a four nigga. How you telling the gang if you mention my name? But I promise I'ma kill you for the dark nigga. What's up with you? I grew up with you, used to fuck with you. Now I'm wishing that a boss at you. I used to fuck with you. Ia să punem mâna aici. Care joacă mă customer, să zic că e un chat acolo. I was stuck up in the streets, but I had a brain. I ain't had no money, we was looking for a nigga chain. And shit, all I ever wanted was to have a name. Had a lot of shit to lose, not enough to gain. And that fuck nigga changed when it gets the brain found. Now my homie went fat, almost want the same. Shit, these niggas train, where did you get parked, nigga? I don't know you want me from the start, nigga. I remember catching stains in the park, nigga. Me and Bubba trying to catch a op after dark, nigga. My mama told me watching out, be a smart, nigga. So all my niggas on go like a cart, nigga. Really driving a bullet to your heart, nigga. I don't really wanna speak fast. Asta e că ne-am spus noi din Stați-mă. Mai vrem și opțiuni, că astăzi nu cred deloc. E prima dată când jucați. How you telling the gang if you mention my name? Well, I promise I'ma kill you for the dark nigga. What's up with you? I grew up with you, used to fuck with you. Now I'm wishing that a boss at you. I used to fuck with you. Now I'm wishing that a boss at you. Fuck niggas, I don't trust niggas. If you boss chickens, and you tell you a fuck nigga. How you telling the gang if you mention my name? Well, I promise I'ma kill you for the dark nigga. What's up with you? I grew up with you, used to fuck with you. Now I'm wishing that a boss at you. În sfârșit, bă. Da, bă, chiar că în sfârșit. Huți. Unde să mai dau eu, mă? Nu aici. Bun, mă, e bun. Invite. Stați puțin că nu vă dau invite imediat. Nu vă dau invite acum. Spuneți-mi care jucați. Scrieți acolo în chat eu. Și gata, după. Stați așa să mă întâlnesc că e primul meci pe ziua de azi. Și vă dați seama că o să fiu paletă. Lume, nu, bă, chiar că o să-l băga. Sau mai pe. Bă, când am văzut notificarea era rău, performanța are relaxată. Știți acolo eu. Și pe care îl văd în eu, pe ăla-l bag. Îmi dați numele de acum aveți la prieteni, nu mi-l mai dați și vă dau invite. Scrieți și numele de pe Horizon. Dă-te, mă, că dau un pic de start, că nu știu cum așa. Unde se dădea? Că n-am mai dat de mult. Eu până la 6 joc, că după mă duc să-mi rup picioarele cu bicicleta. Nice. Deci vă aplaudați un like, hai să facem și noi 10 like-uri. Și mi-a gata.
Bă, dar aici turbo build, mă? What? Hai, acum mă uit la chat imediat. Nu mă antrenez deloc cu ei, dar mă antrenez cu voi. Facem noi 10 like-uri sau avem deja? Că nu mă uit aici, stați așa că acum mă uit. O persoană, 8 like-uri, nice! Ines Barrosi Rebelion pe shop, adevărat baca! Sau Răzvan Cred 7. Salut soleți, m-am cumpărat ăla de vizitorul. Mi-am jur că mă amintești. Hai că te amintești de la trecesc pe paleta. Săraca tastatură. Că bine, salut, mă, Ștefane. Ce sensibilitate ai proprie de ei? Nu știu, mă. Vrem mai încet și mai precise. Hai că da. Dați-mi aici friend request la Ines Barrosi Rebelion. Vă dau partea pe public. Că nu vă mai dau friend request, că îmi pierd timp. Și băgăm aici party FFA. Sau băgăm cu customer party FFA-ul. Cum facem? Salut, măre. Hai, aștept aici friend request-urile. Mamă. Bă, Ștefane, ia că tu meriți mod, man. Fă custom mai bine. Să fac custom la party FFA. Hai. Bă, temere vezi că fac custom la party FFA. Bun, party FFA. Băgăm codul. Ce cod să băgăm? Băgăm codul ăsta. După băgăm numele celor care câștigă cele mai multe runde gen din rundul ăsta. Asta e codul, STF. Nu știu, îmi veni în cap. Aștept aici. Decât 2, mă? Oulă. Cât suntem noi decât 2? Că-s pe World Cup. Ce World Cup? E World Cup acum? Ce nu știu că e World Cup? Mamă, ce mi se era dacă era World Cup. E World Cup? Nu, bă, frate. Decât 2, mă? Ștef, STF, STF ăsta e codul. STF. Joc de la IT Custom. Nu știu ce să zic. M-a jucat și la IT Custom, da. Ce să facem custom acum, da? Bă, că avem și mulți. Este. Hai, mai stau până la 2. Bă, dar în 3 nu jucam, mă, e urât. Hai să strângem și noi 10. Altfel intrăm așa, gen... Cred că muzica asta nu e bună de aia. Căutăm alta. Ha, mă, dar nu mai intră nimeni. Băgați codul STF. Nu, destule persoane pentru asta știu. Asta e așa că intru la Sebi. Sebi! Sebi! Zi-i! Hai, bag repede codul STF pe partea FFA. Ce mă ta Bagă repede codul STF pe partea FFA. Partea FFA, hai, repede. De ce? Ca să joci la Customs. La cine?
La PT. Dacă m-am ajuns acasă, sunt paralizat. Ha, mă, intră acolo că e custom de la IT pe ăla. Da, e casă la pula. Da, mă, de la IT. De la IT Vlăduțeu, nu? Da. Bă, mie îmi place că eu am luat de la biologie. Hai scoate dacă nu intră eu, să-mi pau dacă nu mă ridic nici dacă îmi dai... Nu vrei 100 de euro? Cine? Serios? Snappy. Sau mă, Denis. Haide bă, încă unul, STF, hai 2 măcar, STF, ăsta-i codul. Hai bă că fac ăștia customer de la IT, Sebi. Nu IT pe ăla plăduțeu ăla, că ăla-i paletă. Ăștia de la IT, pe bune. Uite-l ai pe server. Că scrie acolo unul. Nu că n-am ce face cu banii. Ba, ha, păi la tine e invers, nu. Tu n-ai nevoie de bani. În ziua de azi, cu banii faci orice. Poți să ieși și 10 la toate materiile, să mă mergi la școală. Dar tu n-ai școală. Haide bă, păi mă duc mă joc la altceva, mă joc solo, squad-uri. Până vin. Sau mă mor că nu mai vine nimeni. Bă, câți erau, mă? 1, 2, 3. 3, câți acum? 4, 5. 5 erau și suntem 3. 5 erau care voiau să joace acum. Hai, squad. Bă, mai aștept 5, 2. A, nu mai aștept nimic. Nu mai joc. Bun. Ziceți, mă, băi, ce să jocă? Și așteptăm să vedem până cine vrea. Dar tu ești live, mă? Da. Hai, Mamă, da. Da, mă! Da, trimise-i pe chat, prostule. Și codul. Să te funda. Yeah. Poți să intri la mine în party dacă nu intră nimeni? Nu știu. Acum vedem. Jucăm squad? Hai dacă și un squad. Hai, vă aștept în party. Party pe public. Dați gen party. Că de câte ori ești cu Denis Bong. Să-mi vezi chat. Salut băieți. Salut Mongral de România. Oprește vocea mea. Uite, pe live TMR cu Snappy, cu Stefan, cu Pam și cu Dâdea Denis Bong. Eu te la pe squad intră. A, ia te pe scoat, jucați toți? Salut. Ziceți ce facem? Băgăm în party FFA? Hai, scoate codurile, băgăm party FFA. Joc și băieți. What's up? Băi, eu trebuie să plec. Ei, ai? Păi la scoat nu joci? Nu acordăm. Uite câți intră. Hai, dați ready, că jucăm la asta. Dacă e, vin mai încolo. Bine, bro. Baftă. Ce-mi place Ați emoția început? asta, bă. Hai, Dar bă, voi, băi. gen, țineți cu căcatul ăsta de el. Hai, dați acolo prețuri. Hai Doamne, scos băi. codul. Am scos. Băi, Rebelion. Rebelion, mă auzi? Da, te aud. Câte puncte el are, da? Nu știu. 5.000 din 8.000. Tu ești PlayStation sau? Da și acolo like la mine pe... De cât Eu tipă Cybernetic. Sau nu, Cyber e. ce cheamă? Caută-i Rebelion pe YouTube. Baule, ăștia m-au luat prieteni și Rosii Rebelion? nu, simplu e Rebelion. Bine, rupe în ăla, dăm cu jocul în cap. Da, mă, da. Hai că vedem. Hai, dați ready, de droți? Bun. Am scris acum să... Hai, să jucăm, rupem aici. Tu ai cod de custom? Da. Salut, Mr. Andrei. Dar nu Cât care ești? care. Da, așa, ești controlul să văd. Nu sunt controlat. Mai e cineva controlul în afară de mine? Și nu știu pe Chiar a fost la ora. Bine, mă, save, dacă nu joci cu mine, te-am lansat. Hai, mor să te stai aici. Păi, nu stau. Păi da, cu cine stai în confă? Cu bota mea. Cu nimeni. Vreau să Păi aud da, joc. flash. Așa. Ce, n-auzi? Păi, pe live ce l-aud? Yeah. Live aude? Ce să audă? Dacă vorbești tu. Păi, nici nu-s curios, dar n-am cu cine vorbi. Auzi, Mario? Ei, aia, stai pe tură. Hai că mi-aș gură, da. Zi, vrei să fim scoat noi doi?
Noi doi? Da, Tot? așa mai mult. Bine, mă. Că te super pe mine, dar... Dacă mi-ai dat un vibe prostule. Păi o să fim squad, care vrei. Vrei să fii squad? Așteaptă și Asta. dacă... Hai, dacă... Bă, vreau și eu O să Kindix-ul. Da, zi. Bă, Rebelion, vezi că trebuie să plec. Păi acum de început, mă. Băi, da. Na, că trebuie să... Mergi cineva controlul în Salut, mă, apartament? Zaki. Eu, mă, eu. Aici. Credeam dacă nu ieșeam. Controller forever. Tastatură... Salut, Zaki, dacă mă aude chat-ul, băga mea gură lui Rebelion. O, e engleză. Da, mă, avem ceva mai bun avem. Are mai mă pe aici, bă. What the fuck? Mamă, e repede. Wow, uite de bun e Mario. Da, cam multe kill-uri fac. Dacă aș juca așa ca e Rebelion, mamă. Rebelion, dar de ce nu faci tu ca când dacă tu? Bă, ăștia, ca să prinde cu mine. Dar nu mai avem mai activ. Bag ceva. Hai, că mi-am dat ceva. Oh, nu. Hai, de unde? Ouleu! Paralizat, nu te-am dat așa, vedeți un Dacă pic la acolo. afară cineva Rebelion, este și mă. Mamă. Bă, frate, am ceva la început acolo. Dar mică morbă. Rebelioane, vezi, resetează punctele la... Hai că am niște așa. O kill la Rebelion. Adică acum. Da. Hai de cap, mă. Tu că spalete rău de tot. Ești bun, mersi. Nu cred. Să nu mă reagent. Hai să... Dai niște box ai mă, Bionci. Dai niște box ai după ce terminăm game-ul ăla. Nu știu. Vrei tu să dăm box, frate? Sunt paralizat și din voastră să văd cum joci. Păi nu mai joc, nu. Ai jucat vreodată bine? Hai, hai, că
Bro. N-am văzut cum era unde supra. Hai de capul meu. Știi. Parcă nu e deloc bună melodia asta. Mamă. Așa vin ăștia, bă, targetul. Ce n-ai baterii? Mi-ai trimis în față. E easy default. Am înțeles. Sau mai să mă știu? Ia să mai bine. Da, sper că mai să-mi văd. Bum! Uite-și mai la. Merge, mă, Ia auzi. Let them bang shit. I try to chill out and focus on music, but niggas forgot that we dangerous. When it comes to that iron, we slang shit. I'ma stay on this road to my lane switch. On the road getting chicken, but we call it flicking these niggas. Dar pula gigiuciule. Pussy boy, I don't fuck with that lame Eu shit. te văd câte materiale are și mare în zonă. Had it stocking me mop in the back of my beam, it's Câte crazy. mai Only a main bitch. A? Nu văzut nimic. Câte mai... Câte runde mai Câte sunt? runde? Da. Bă, este ca easy. Păi suntem la 3-a rundă acum. Începem a 3-a rundă. Dar fără construcțiile acolo. Hai că mă bag și la unul gen din asta solo. Până termin tu ăla și până băgăm niște boxuri pe cafe. Bun. Hai, iar îmi vine să se rămâne și acum. Ia zi-mi ce tai erai? 90 și ceva. Mamă, serios? Cine ți-a făcut challenge-urile? A? Cine ți-a făcut challenge-urile? Nimeni. Eu, păi... Du-te! Băi! Du-te, de! Cum îți permis să dai mie, a? Băi, frate. N-ai cum să faci tu challenge. Te duci jos, Fanny! Nu! Shit! Nu! Oh god! Ce paletă sunt! Facă primele 2 runde 14 kill-uri, fac în a 3-a rundă 0. Bat! Tabona să te piși pe tine, repede. Nu, mă, că tu ești bun ce ai. Hai afară. Hai afară. Hai că umblă unul pe la spate. Bă, vrei să jucăm și Hitman? Am Hitman 2 instalat. Zi-mă, Sebi, vrei să joc Hitman? Da. Să vezi cât de sneaky joc, să mă arăt. Să mai iasă persoane de pe live, aia mai vrei. Ei, acum știu. Comentez sau salut? Salut. Oh, uite că sunt eu în academie acum, bă. Comentarii, aud? Băi, cu aia 18. Ai jucat cu vreunul din academie nou? Care man. Păi dacă mai înainte am ajuns acasă, când vrei să mă joc? Să vorbești mai puțin. Uite, nou e Ced, chiar dacă a mai fost. Coco, Luca era NKT, Pistoleț, Striker, și se bine nou, asta e nou. Și Mongrel. Nu se bine, ești nou. Ce vrem? Ești nou odată cu mine? A? Tu ai intrat odată cu mine pe PRS. Nu, a intrat un pic mai repede. De avea RS la nume și te-am întrebat eu că în ce echipă ești și zic că da. mi-a dat site-ul și dă-le. De unde e, ce-ți faci? Ăștia mai buni sunt mult. Nu bine, mai sunt mulți buni care intră acum, știi? Că nu intră oricine în RS. Bine, tu ai intrat în RS că a fost așa pe pile. Aha. Deci ieșeam de mult, mă, brodere. A? Ieșeam de mult dacă era pe pile. Păi cum ieșai de mult? Adică mă dădea afară dacă eram pe pile. Nu mai aveam material. Hai, te dădea afară. Nu te dădea, ieșai tu singur. Că știai că ăștia din RS și din Academie și din Principală sunt mult mai buni decât tine. Oricum toți din Principală cred că te bat. E? Stai așa să mă cine în principală. Ah. Bă, Siche, nu știu ce să zic. Nu am jucat niciodată cu Siche.
Nici eu. Nici cu Mois n-am jucat, nici cu Cab. Da, Morcovelu, Kenix, Da, Ștefan, Vlăduțeu, Pyrex. Normal că mă bat. cu Robinet ai jucat, mă? Am jucat așa la mișto. Cu cine vorbește acum? Sibiu nouă. Ai jucat cu el, ai? Băi, uite cu el n-am jucat. Și zic să facem o serie de asta de 1v1. Oh, eu l-am ajutat să filmez un video, dar taceți că nu știți de la mine. Și a pus video. Da, dar nu zic care. Las că-l căutăm acum. Gen, l-ai ajutat în joc sau așa ca edit? L-am ajutat în joc, gen... am Bine, dat ca un edit pe el. oricum eu îți făceam ție, mă, înainte. Te ajutam. Eu sunt. Este așa. Căutăm aici. Robicel. Mai vezi sau nu? Nu. M-am luptat cu Gold Trooper ăsta? Stai un pic, nu. Ăsta mi-a fost. Da, oricum nu te-aud să mor dacă aud ceva. Aici palete, da. Ăla cu de la nimic cu football skin? Nu. Nu, Mi-a dat bully că sunt purple. nu. Am încercat să intru într-un clan. I-a furat contul de Fortnite. Care-i? Ha, bă, zi. Că vreau să te văd acolo Mamă. pe tine în Bă, suspans. joc, dar cât sunt acum la endgame-uri? Că par mai mulți decât 16. Pe solo, gen. Nu, tot 16. Mă, dai dracu de... Oare să Vorbă, ai, da? aimbot. Paralizată, pătrasă, mă bată tata. Vai de cap, mă moară cyber pe mine. Și ce pro joc? Jucă bine în primele 2 runde. Atâtica. Pe după nu prea. Cârteam, salut, mă, Feli. Trebuia să scot modul, Feli. Dar n-am zis să fiu băiat gen. 3 trăgeau în mine. Și am așa pe aia care vrea să râdă mine. Dar deodată. Trebuia să scot că... Dar când ai mai intrat pe aici și ea... Da, mult. Tu cu cine joci la Hâzjon ăla? Ca asta, mă. Alu Predu. Ce predu, mă? A, La turneul. turneul Predu. Cine? Cu bunul Răzvan 337 și cu prieten de-a lui. Îl știu de pe WhatsApp. De la noi. Da. Joci la Scaro? Darkzy. Îmi da mesaj și nici nu știu și e. Mă joc la Scaro, mă joc de la Scaro de acasă. Ce mă faci Scaro customeri? Să mor tu Da, că da. eu... De la el de acasă. Îi dau invite. Ah, chiar că fac challenge-uri, mă. Ce customeri? Faci și challenge-uri ei. Da, băi, Feli, dar știi care e chestia? Că fac mana. Eu nu ți-am scos modul că am zis că ca să nu fiu așa băiat rău. Da, acum ar fi și tu mai activă. Am 100 de moderatori, cred că. Și tot mai scot. Acum sunt în perioada aia când scot tot majoritatea dintre moderatori. Că nu prea sunt activi. Bine, nici eu n-am mai fost activ, așa că... Să zicem. Mă încerc. Oricum nu e greu. Un coment, un like și gata. Bine, asta în cazul în care nu te doare mâna. Glumez-o. Faci ce vrei, mă, intri, nu intri. Treaba ta. Mă, dar asta face customer sau nu, Scaro? Nu cred că face customer, mă. De obicei customer-urile le face pe ăla, pe Pe Steamcraft. Steamcraft, da. Joci la Scaro? Nu joc la Scaro, că nu face customer. Că jucam la Scaro. Hai. Așa pe Scaro să-și A, da, face la 6. La 6? O, acum atunci. Că de-al văzut eu în lobby stând. Păi degeaba. Păi și vreți să-i luăm banii sau salut? Face pe bani? Nu, face pe skin-uri, pe gifturi gen. Eu l-am la prieten, că am mai câștigat la el de 1000 de ori. Ia avem aici. Nu s-a jucat niciodată. Nu m-am jucat niciodată, de-aia l-am la prieten, ia? Uite-l, nu e. Unde ești, mă, Scaro? Parcă văd că acum mă dă jos de la prieteni. Uite-l pe Scaro. Poți să-i dau join party. E în lobby, asta înseamnă că face. Că gen, eu am notificările dezactivate la YouTube că mi apar prea multe și de ce nu știți, un timp nu mai apare niciuna de tot, am înțeles. Deci cum e la ca Scaro dacă joacă. Păi depinde ce face Scaro acum. Intră pe Streamcraft, nu? Să fie bine, să nu fie rău. Am zis că o să rezolv creditele și am uitat să le rezolv Ia să vedem creditele. asta. Bine, eu oricum o să vă arăt scena asta. Bun. Haideți pe live în
după ce se duc creditele... Uai, dar de ce arată așa? Ce e asta? Aoleo, ce e asta? Nu-i bine! Alo! Bine, nu mă arăt așa. Arată prea urât chat. Îmi pare rău, nu știu ce s-a întâmplat. Hai, ne vedem pe live, mersi frumos că stai cu mine până acum, ne vedem pe Streamcraft. Yo, ne vedem pe Streamcraft, da. Oricine se poate juca. Ca asta mor de 2, ia uzi. Gata. Hai. Sebi, joci cu mine? De 2? Da. Sunt paralizat. Păi ia fac timp, bă. Și pare că nu... M-a început să fac acolo. Mystic. Prezent la datorie. Mamă, câte șocuri bărare. Acum le văd. Bă, dacă-ți fac timp. Bă, dar ce fac răz, mă? Soundtrack. Nu joc, scuze. Cred că joc cu fraierul ăsta de la mine de pe confort. Hai, băgăm alt titlu. Ia să vedem Streamcraft. Bă, nu, poate da, sunt target, sunt target, bro. E repede, dacă nu joacă băiatul ăla de la tine, joci cu mine? Vedem. Stai așa să văd. Ok. Hai, intrăm puțin pe Streamcraft. Hai să schimbăm titlul. Băi, nu mi se edita mult. Scârteam, mă pârteam. Caro. Caro. Nu donați pe Streamcraft, să nu luați subscriber pe Streamcraft, că nu o să se mai... Bun, acum la început. Sebi, joci acum sau sal? Acum, chiar acum în ea? Mergem acum. Yeah. Pe ăsta, hold on. Să băgăm și noi o setare așa de sus 1080. Face de zor. Cel mai mult de Streamcraft e faptul că pot să pun muzică. Uite-l pare să metos, dăm invite. Bă, dar metos mai e râsă. Nu. A ieșit, a zis că nu se mai joacă Fortnite. Da. Se joacă acum la scarul. Cu zis să-i dea invite. Zic, chiar acum e ăsta. Acum. Bro, băieți, pentru bravo. Eu nu câștigai nimic. Bravo, Andrei, că văd că tu ești pe aici singurul cu Ghost Drifty. Bravo. Și cine mai era, dacă mai era cineva, dacă nu, Da-mi invite. Da-mi invite. Bă, cred că mai jucăm câteva minute pe live. După închidem. Dacă îmi vine să strămă, dar nu-mi vine, gen. Iște-ne. Acum mai schimb titlul. Vreau să așa. Da, mă. Pe gusti. Stai mă, 2 secunde, mă, nebune. Că nu începem. Hai, baftă la meciuri. Dacă vreți să jucați la scarul, jucați. Baftă. Să schizi live-ul, mă. Nu. ADN Sebi ești tu, nu ești. RS Sebi, nu. Intră. Scuze, bro, dar joc la scarul. La customer. Scuze. Nu mai fac customer, fă pui înainte. Bun, hai să oprim asta să dăm pe privat. Vezi că nu știu cât de bine joc, dar... Păi dacă ești paletă, afară. Hai că nu acum sunt bagă. chiar paletă, da. Hai să oprim puțin asta, să auzim și noi pe Asgaro. Microfonul și... Nu știu. Fortnite Deschid desktop. Instagram, văd un melc cu Bine, mănâncă mai un am pe castravete. microfon, sau că Super l-am văzut tare. pe Gafou și am zis că dacă tu ai probleme, mă joc cu el. Oricum, Mi se acum pare primul... ciudat că Ce? toți mi-au zis că mă aud foarte bine când am intrat azi pe funa în România și... Te auzi groaznic. Prea tare, asta e problema, prea tare, efectiv, ești prea tare din ceva, din Windows, din microfon, de undeva ești prea tare, boost de la forțam de zi. Schiar dacă intru din greșeală în parte, îmi dai bloc, bă, depinde cum mă prinzi. Dacă sunt live sau dacă înregistrez ceva și mă trăiesc cu omul în parte, mai ales să și vorbească și de-alea, clar îți dau bloc. Schiar dă-mi invite, nu mai am probleme.
Metos. Stai, mă joc un meci cu Gafou, următor mă joc cu tine, vedem, facem așa, dacă ești dispus și tu. Și Metosule, ca să te bag, te trag eu în compă, doar intră... Mamă, cum intra Metos ăsta cu forța. Doar intri pe un canal de voce, pe Discord și te bag eu. Chiar joci la duos sau da, jucăm duos. De ce dispare Streamcraft? Fiindcă nu le merge prea bine. Acum trebuie să intri în setările de la Discord. Stai că îi salut Scarul să văd dacă al treilea meci bagă și cu mine. Te uzi prea încet. Da, e bine. Mai bine? Încă te întrerup. Să nu fie ăla pe automatic, la voice and video. Să nu fie automatically determine input sensitivity și să ți-l dai în stânga de tot. Gen să nu fie bifat ăla și să fie în stânga de tot. Nu e. Ok, nu știu, te auzi nașpa. Dar în cât timp începe ăla? Să vedem dacă joacă cu mine. Ți-ar poate intra pe cofră după ce mâncăm, da. Custom, stai să mă gândesc la un custom code. O să dau codul pe Discord cu 3 secunde înainte. Cu ce 3 secunde? Pe Discord îl dă. Jumătate de Ce Discord? înainte să-l dau pe Discordul lui. Stai să mă gândesc la un cod, o să fie cod console friendly. O să-l dea pe Discord înainte. Și mie că intră toți. Chiar joci două cu funnel. Dacă oamenii are pe Bă, Streamcraft. imediat vă dau codul, nu. Intrați-mi unul, intri în party, Gafou sau ce faci? Așa. Dai ready. N-am la Ruscaru, cel puțin așa știu. O să-l iau data viitoare. Vine codul, chat, fiți pe fază, codul este... Hai zi. Dă ready. De ready. Să se încarce și îl dau. Se bagă ăla, arena, mă. Hai bă, connect. Două, arena. Nu știu. Anul viitor? Party failed to connect, ai vreun cod cumva? Nu. Ce? Nu am. Hai cum te auzi, bă, dacă de ce te auzi tare câteodată și mai înainte te auzeai bine, că iar trebuie să te dau la 30%. Carmin, trai Carmin server. Stați chat că nu mi se conectează for some reason. Nu îmi zic că ori dat ăștia disable sau ceva înainte de sezon. Am 5-lea meci, îl bași cu mine, nu știu, cred că o să mă joc cu duo. No, nu merge. Sigur n-ai cod? Stai că asta nu-i merge. Băgăm puțin aer și Ștefan. Da, numai să rămână așa, știi, gen, să nu mă... Și unde vrei să ne Waiting for Gafou, sărim? stai ready. Să vedem dacă merge, dacă nu o să ies din parte, să văd dacă merge, dacă solo. Am trebuie să mă dau de pe... Schiar, schimbă codul, pe de ce să schimb Cine codul? vrea să joace, să intre, vă rog, pe Discord. Salut, Ce Dana, sens salut, am? Trevor, ceva. 0-11 cu 0-10, ceva de... Apreciez. Iată-mă pe ăsta aici, flex. Vii și tu, Luca, la Simon Ases? Sunt prieten cu băiatul care a făcut caca pe scaun, urâtă din partea lui. Bun. Sunt de pe karaoke și acolo? Bun. Hai bă. Cât suntem aici? Așa, Hai să lăsăm așa vine până mai codul. vine. Hai că vine codul. Merge. Ei, abona nou. Cred, stai să văd. Cine vine? Dă ready. Dau codul, chat. Deci sunt Am numai dat. și nu știu ce. Bum. O să mă uit pe live să văd. Codul este ZZZZ la duo. Let's go, chat. Duo. Băgarăm, hai, intrăm. Uite. Ia uzi că se bagă Fortnite 2. Mihai, mamă, ce-mi place. Plus 1 la Mitsu. Vezi că joacă și Pacheru. Și bro, ce? E bun, da? Stai, eu mă înțeleg bine cu Pacheru. Joc mai mulți buni din România, nu doar Pacheru. Ai rezoluție Și stretch? eu Nu, și am Rebelion. rezoluție 2K. Și pe Rebelion și tu. Și eu și Rebelion. Salut, Jax. Nu. Ce m-am speriat că am făcut live în 2K pe YouTube. Câți bag și ai? 50. Mi-ați dat o grămadă de mesaje ești să ne profesor. jucăm Mă duo. gândeam că și dai cred și mai mi-asta simplu de să mă mănânc joc eu pizza. cu kill și Start. normal, Ce? așa e, da, Claudiu, dar scopul este să câștigi.
Salut, eu am făcut caca pe scaun și sunt mândru. Bine, bot. Hai Clintonule la meciuri. De bun chat, îi dăm drumul că suntem peste 100. Multă baftă tuturor. Bun. Am intrat în meci. Am zis doar. Hai, frate. Mai pierde, mai câștigăm, știi cum zic. Mai pierdem, mai nu câștigăm. Da, Piotr, donați Mai câștigăm, mai nu pierdem. Na, Mai unde mergem să plecăm? mai hâțan. Maestre. Unde Ce vrei i-a să plăcut ne donația de calăm? 1000 de euro. Bă, eu nu m-aș băga Frosty, sincer, că na, știi cum e cu pacherul, cu de-astea, cu Dexter, cu de-alea. Și ce? Păi nu, mă zic, că băieții ăștia s-au născut acolo. A, păi eu nu m-am născut acolo, eu m-am născut în tot Fortnite, gen pe toate mapele. Tu te-ai născut pe lângă Numai Fortnite. că... De asta e că nu mă bagă în Trebuie să sar. meci. Te Azi e pe bagă. premii, da. Meci Aia. hâțan! Salutare. Suntem 100 suntem. Joacă și Metos, Stainless, De mai făcut eu, de Metos, prietenul meu. Gigel. Undiscliption. Unde mergem? Unde vrei, unde vrei? Mexicanii. Bun. Facecam. Punem mark unde vrei să Mexicani? sărim. Bă, dar mie să nu pierde, mă. Mergem mai bine aici? Dar mie că vin mulți. Hai, mergem acolo. Roboții să scot, nu? Zoarim! Prietenii meu Zoarim. Îi dau după mesaj. Și Marcosio, haide! Bă, mă, Și că Marcos nu Prunel, și chiar pe așa de Prunel, bun. știu. E cel mai bun Eu de știu pe scaun. toți din România care intră aici. Habibi Happy, ia uite-l. Da, îl Ăsta e știi? din Hai că Habibi știi. cu retro. Ăsta e cu E cu cu retro. mine în clan. E cu tine în clan, nu? Tu ești din RS, el e Habibi. El e în Habibi Haled. Haled e în Habibi, mă? Nu mai e, că e în culii de mea acum, cu papanaș cu alea, cu scuipat, cu din alea. Ce îți faci, mă, dacă nu vezi la ziua potrivită? Dar vezi că avem contest. Putut avea, că eu sunt primul de la mine de pe scaun așa. Da, eu sunt... Dar mie merge și în poze. Stai liniștit că nu ești singurul. Oh my god, l-a bătut Metos pe cineva. E cel mai bun Metos. Nici nu mai avem încă 3, 4, 5, 6, 20.000 de echipe. Stai liniștit. Dar unde mergem? Aici, pe ăsta. Băi, eu și la mă. Mhm, da, da, ne auzim. Mie merge în poze. Nu, că mie merge în poze. Mhm, da, ne auzim. Să-ți dau? Îmi dai, Vine după mine, vine după mine. Vine după mine. Repede. Bandaj aici. Le-am găsit, am găsit și eu. Vine. Lasă mie boltul ăsta de deasupra. El. Hai, bă, 92 doar. Bă, În tine trag. ne luăm puși. Ne luăm? Da. Uai, câte grenade au ăștia. Te nu stai aici la mine ca să te vadă. Vezi că vin pe sus. Vezi să nu-ți vină la ușă, la ușă! Vino repede, dă-i! Că n-am ce să fac un pistol. Dar mai e încă unul, brodere. Da, păi n-am ce să fac un pistol, eu. Cochiu, din echipa de la noi, by the way. Și cu mai cine? Ce cu Coco? Și cu Coco de la noi. Aaaa, cu digălul ăla Nu mai, mă, că omorât. mine merge în poze, mă, nu mă mai joc nimic. Hai, nu jucăm duo normal că... Nu mă mai joc. Mă duc, mă mănânc și după vin înapoi. Mergi, mănânci și te fuți. Hai, mai jucăm. Mai joc, dar la party FIFA. Dacă vrei. Sau dacă vrei, mă ajut să fac challenge-uri. Nu, du-te, bagă pe duo și ne jucăm. Nu duo, mă. Ba, dar ce vrei să ne jucăm? Ne jucăm duo, așa, numai la... Și ce faci la duo? Că nu e nimic. Stai și lutezi. Mă obișnuiesc eu cu jocul. Am zis doar, poți juca? Vrei să jucăm la squad? Eu mă joc orice, mă. Da, hai, dăm numele tău. Andrei. Nu, mă, că dacă te uiți în spate, pe live, mamă, 3 FPS-uri merge. Da, liniștit, că nici nu mers mai bine. Cred că Cochiu își stă cu viața pe Covax, la cum o tras.
Mamă, bă, dar... Stă, hai că stă. Stă, să știi că stă. Hai că stă. Că el are și lag mult, presupun, nu? Are, cred că are 250.000 de FPS-uri, cred că are, da. Din ce am auzit eu are. Ce pula mea? Zboară telefonul. Ți-am dat invite că te-am la prieteni. Cum să-și că te cheamă, mă? Trebuie să-mi pornesc și ora voice chat-ul. Voice chat-ul, puștu, trebuie să-mi dai mult pe joc. Dar nu-l găsesc, mă. El nu-l găsește, mă. Gata, mă. Gata, mă, l-o găsesc. Unde mi pickaxe-ul ăsta așa? Nu știu ce backlink se pun la... Intrăm în party. Salut. Andrei în party. Bă, dar Vlăduțiu are multe vizionări, mă. Păi, el e streamer. Tu ești streamer de ocazie. Păi eu sunt când vreau, bro, de-aia. Păi da, Băi, ești prost și am dacă ți-are Vlăduțiu. Bă, dar scoateți mă codul. Nu știu cum e dat așa. Să faci pe fiecare zi. El cred că are cod. Scoate codul, Andrei. Andrei, scoate codul. Ok, acum. Cred că trebuie să-mi dai partizan, să văd acum. Da, dăm partizan. Să dau înapoi. Joc de pe Xbox. PC. Joc de pub. După ce joc de pub? Cuțit. Bă, dați răcit! Cel puțin trag de nas în continuu. Dar nu fil, că nu vreau să intru cu roșii. A, dai ready bot. Da, da, mă. Bă, dar îmi curge nasul. Hai că eu mă uitam la pe YouTube în loc să bag ceva muzică. Eu o dirși pe ăra mic cu 4 persoane, pare vreau 10.000 de subscriberi. Aba, nu, 1690. A wedding at a mare solo. Are și Rami tire 88 dacă e. Deci chiar trebuie să fac tăierile astăzi. Este. Și cam la 2 noi 2 la scară. Nu știu, bro, mă duc, mănânc. Vin înapoi, mă joc la scară. Bă, nu mai fac asta, că am plictisesc deja. Dacă n-am persoane, nu ce facem. Și dacă e, nu știu. Mâine facem. Mâine vreți episod sau tot la fel? Yeti pe 3 mare în zonă. I'm waiting in a solo. Iar îmi vine să strâng, dar parcă nu vine. Unde mergem? Unde răspuns? Gotham. Nu mă duc, gata, am plecat întuneric. Nu Gotham. Salty. Ai epi. Ai pus tu acum? Eu? N-am pus tutor, eu am din ăla. Mamă, e robot. Am pus tu toc. Bă, dar nu-mi place, mă. Capiu. Eu m-aș duce pe bătaie, că oricum joc meciul ăsta, zice atât. Oricum am și la 300 de frame-uri. Dar știi că robotul se scoate, nu mai există robot, nu? Hmm? Nu mai există robot, din câte știu eu. Din aia e pe mapă.
Nu mai e. A, ia, că nu mai e. Păi se scot, mă. Da, se distruge automat. Aterizează și se distruge. Păi și ce rost mai are? Păi asta zic. Nu mai știu să șteargă ăștia în fișiere? Ce trebuie? De am lag. Am și player și lag. Bă, dar mi se mișcă în poze! Că poate iar încep să zbiere. Deja început. Dacă mi s-ar mișca și mie ok. Aș zice și eu. Aș mai mișca și eu din mână. Dacă nu s-ar mișca ok. Dacă nu, apar timeout. Unu, doi. Oh, uite-i după, bă. O să-mi cam revit. Tu ești mort? Vine acum. Da. Asta e cam și o player aici. Uite un pic aici la mine. Așa un trio pe mine. Și eu în player la mine. Treceți. Îți iei un diacardă. Sper să venim pe partea aia de acolo. Te stau acum la chem că nu prea le-am cu fornitozi. Sebi, cum facem cu cardul lui? Cum îl luăm? Ce să faceți vreo la reboot în mașină? Are 1 HP asta, e rebelion. 1 HP are. Îmi dă finish. Nice! Intră pe serpi 1 HP. Nice. Te l așteptare. Mai vin. Așa. Dă-te de aici. Aici, intră. Trec de aici. Nice. Stai că mă duc să iau cardul. Uite-mă că mai apăsat pe bagul curata. Cred. E jos. Nu! Și că mai am 40 HP. Rebelion. Nu! Haide, bro! Hai că mai am 30 HP. Salut. Da, pe reboot. Rebelion eu mor. Stai că și eu mor! Păi, nu, pula mea. Nu mă apucă pe drag. Poți juca așa cu voi? Cine ești? Joker. Stai că eu nu prea cunosc acum. Joc eu, ăla. Jucăm 2 dacă vrei. Jucați Vezi că e unul acolo la mine, la reboot. Da, jucăm prima dată niște credite, te rog, că de-abia am intrat. Jucăm. Dar stai așa că e mergi cu ea. Hai acolo, e înăuntru. Hai să mă. Are pam. S-a apucat Rebelion de dansat cu playerii. Cardul? Nice, da și nu reboot. Da, unde? Hai că îmi dai. În Jaxi. Mă, Jaxi acasă îmi dă reboot. Mamă. Ba, nu mai tot mai bine asta. Pam, albastru, bă, gusti. Și te rămite mie. Nu, că spaleta, să vede. Du-te, dă-mi reboot acum. Da, cum mai așteptăm.
Că nu se dă până acum. Hai să nu... O să mă joc și eu? Nu știu, vreau, jucați voi, vorbiți între voi, nu știu, caută să se vină nouă acolo. Nu mai joci Rebelion? Nu mai mă duc să mănânc. Poate după dacă mai vii, jucăm niște arena tine, dacă vrei. Joc la scară după. O, dar chiar e scară. Hai, Rebelion, mai cu talent. Dă-și mie să policerino. Hai, restul ți le faci. Bă! Aoleu, viață! Mie că mor. Cine era Bă, domeniul? Scaru a făcut video cu Cab. Cu cine? Cu Cab. Cine ăla? Nu știi pe Cab? Nu, bro, că parcă o fi PewDiePie. Dar știi că e în RS. Păi da, A, capa, bă! Da, eu n-am mai fost, mă, online acum când dorim. Când nu mai s-au fost făcut online puterile. și oricum mai intrat super mulți în echipă și... na. Da, și te mai încuri, naiba, e normal. Eu stai să mă uit dacă a fost. Nu știi cine e Cap, frate. Scuze-mă, bă, dacă eu nu știu, e PewDiePie, e mai nou, nu? Nu știu, am auzit și eu de Cap din echipă, dar n-am jucat cu el, bro, niciodată. N-am jucat cu niciunul dintre ăștia noi. Bă, dar cum au intrat ăștia în principală? Direct, așa, fără academie, fără nimic. Moist și Nu a cu... intrat nimeni în principal, am gust. Ba da, Moist a intrat. Moist. Păi și ăla e PewDiePie. Da, pe bune acum. What, ce e în regulă? What the... S-a stricat Fortnite, nu? Nu neapărat, Ai voie, dar nu nașpa. înțeleg. Ce e cu de Paragadin? What the Și ăla, mă? Paradig. What? Și ăla Paradis. Câte puncte ai la Arena Joker? Și ceva. Deci Da. n-ai niște champion. Nu, tu ai? Nu. Nu mai Da. am, mă? Da, mă, da. În primele zile era ușor și eu primele Păi 3 Rebelion și săptămâni. Eu În primele 3 primele săptămâni zile, acolo la mare. în primele zile, eu am făcut 8000 de puncte. În primele. În primele 2 zile Rebelion avea 8000 de puncte și mi se lăuda mie. După Și tu? o să băga chestia aia, nu mai făcut Rebelion niciun punct. De atunci nu m-au scăzut 5000. Dar ce chestie? Adică primele zile nu a fost, gen nu era ranking-ul făcut, gen putea să te dea cu oricine, gen și cu divizia 1 când tu erai divizia 8, știi? Și erau și players, mult mai players slab și luai placement-ul mai repede și na. Păi da, mă, dar deci de asta, păi eu n-am mai putut după să fac coaie. Păi cine a făcut în primele 2 zile, o i-a făcut, după căcat. După o lună, cel puțin n-am mai putut să fac. Păi da, că te dea numai cu smurfuri și cu căcaturi, că tu de ce Exact. crezi că eu nu am? Păi da, mă închinui, dar nu pot. Și eu m-am enervat, mi-a sărit căcat din cur, dar... Vezi player acolo? Da. Go home. Cine nu dă like e... Vezi că nu e ce asta. Am niște shield-uri, nu. Astăzi nu avem la categoria shield-uri. Să nu sunt pe stoc. Traseră cu sniperul? Da, eu să știu. Păi eu n-auzi. Păi eu auzi. Păi tu auziși? Minis. O bag la niște fără de edit, ok? Și după... Da, bravo. Jucăm. Baftă. Rebelion, tu ești în main, nu? Auzi, bă, Rebelion. Nu sunt în main. Nu e în main, că a făcut champion și n-am Am niciun fost în rezultat. main. Hai, Sebi! Zi ce vrei să faci, că-ți editez. Bad bouncer! Dar cine e cel mai bun din academie? Tu mă zici. Nu știu. Ios și în academie, hai că Ios. Nu știu cine e, dar sincer nici nu prea sunt curios. Știi ăla? Joacă bine și ăla. Joacă bine, dar nu cred. Ăla, cum îl cheamă? Era Cocos? N-aș Și ăla joacă bine și Kokyo joacă bine, dar na. Eu nu știu să știu care e cel mai bun, că na. Joacă și Steam, bine mă, da. Știu, eu n-am... Dar nu al lui Rebelion, de la clan. N-avem voie.
Ce să De facem? unde pot să-l iau? Băi, eu joc la fel cam ca și Coc. Eventual doar de la... Link-ul de la, cum se numește, de la... Ah, salut Andrei, uite de tine. Avem voie să dăm numai link-ul de la community. Ce mă? Nu e cu tine. Salut, Snappy. Salut. Oh, lume nouă. Oh! Lume nouă. Ah! Cine mă stai, Snappy? Nu. Nu. Să vezi ce-ți dau eu ție ăsta, Snap. Te în gură că am fost la Cluj și am stat 2 ore în pula mea și n-ai venit. Mamă, Xbox player. Unde? Unde? Ține-te bine că e Xbox player. Nu, că mă rupe. Dar voi ce vă jucați, mă, dacă nu Minecraft. vă sperați? Duos. Eu jucăm duos, mă. Eu scot, scuze-mă. Păi hai că joc și eu dacă jucați cu Eu nu mai joc. Da, asta nu joacă. Jucăm eu, tu și Joker. Dar prima dată jucăm niște creative, vă rog eu. eu n-am mai Jucați, jucat de că bine 2 zici. săptămâni jumătate. Păi de asta zic să jucăm, că nici eu sunt slab acum, că nu mai Hai, am repede că eu sunt pe munte. Bă, dar ce cu playerii ăștia atâția? Ai, mam. Sunteți la 3 ani, n-am? Stați nervoși, rebelion. Nu, suntem la scod. Vezi, rebelion. Ia vină că e loot aici. Hai mă, uite, îmi dai de. Băi, dar nu trebuia să-mi dai edit, prostule. Scuza-mă pe mine. 33, snap! Bravo. Crack! Căcat că nu ai mai nimic. Sparită pe țintă. Vezi că ea din fața au 10 snipere fiecare. Bă, dar cât mai așa? Poate dau un Îmi dau flash. grappler pe ei și mă duc și violonez. Na, poate îți dau Ce edit. faci, mă? Dă-i diner. N-am 32! E... Adică ceva că îi violonează. Da. Mă duc să Sebi. violonez și pe asta. Sebi e un pic gay, să știi. Hai sniper. Păi da, dacă sunt fete ăștia, mă. Hai că spate cu cuc. Ce? Ok. Bă, coaie, ce bunăciuni la Cluj, la facultate, la... Păi dai seama, brodere, de ce crezi să stau aici? Am zis, De Joan, la brodere. deși de la mine. Deschide de la mine. Fac pula în gura mea. Ești bine, mă? Da, dai la 11, să dăm push pe ăștia. Am, stai că vine în 5 minute și 2 secunde. Unde, zi unde? Aici, la mine. Cam la mețuri de pe șorecarul ăla. Vezi că-s doi. Bă, ai rebelion, tu foloseai voi exchanger înainte? Nu. Da, care voce de pizdă. Nu, dar fără Caterinca. Nu, mă. Bă, tu ai fost cumva în echipa aia lui Claudiu? Da. Care, mă? Era una, nu mai știu cum se numește. NS sau Kings? Nu cred, ca lui Claudiu 21 ăla. Păi da, mă. Parcă ai fost, Rogu e. Ah, nu mai știu. Cred tu, nu? Da, echipa aia a fost făcută de el. Eu am lagat, mă. Loc. Finish. Te bați? Nu. Record. Vezi Bă, care e posibil, bă, să organizez eu cu Psycho un turneu de 20 de euro. Nu, dar ai paleta. Toată lumea. Mamă, ce merit asta pe ăla să mă bată, mama. Băi, frate! Nu mai zic nimic, e rebelion. Da, nu-i mai suport Rocket Lancer și cu lagul meu. Două avea 13 HP, mă, să mor eu. Vezi că v-a dat în privat să-l dați să jucăm. Păi ce, mă, iar ai numai de la The King Jong-un? Yeah, King Jong-un. Bă, Sebi, unde intram ca să-mi pun editul ăla? Că tu mi-ai zis. Ăla cu cheița, mă? Reset building-ul. Ah, Da, păi așa. da. Conor Kirby. Să joaxi. Snappy Da. de ești în main? Da? Nu. Ia, Nici nu în echipă, cred.
Ba da, e, cred că Te e duci la așa. building edit, la building gen. Da. Bine, mă, hai că La v-am building lăsat. edit îți pui Taci pe un pic. prima, Baftă. Deci îți pui pe prima edit. Uiți că am cu acest live, ne auzim mâine dacă e conexie sau așa mai departe. A fost